Hei, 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 bună dimineața! Luni dimineața și din nou vlog săptămânal. Vreau să sting aici lumina asta. Și să o dau pe mut și pe Elena. Nu știu ce ați văzut, că am ținut camera asta total aiurea. Da, mă uitam la clipul Elenei și tocmai am văzut că a anunțat că va posta zilnic în luna noiembrie. Și râd pentru că, dacă ați văzut unul din vlogurile mele trecute, la un moment dat chiar mă gândeam să fac o săptămână de postat zilnic sau ceva de genul și mi-a trecut prin minte că cel mai bine ar fi ca luna noiembrie să postez zilnic. Pentru că în perioada decembrie toată lumea face vlogmas, cred că sunt mult prea multe clipuri pe YouTube în perioada decembrie, astfel încât să mai vin și eu cu unul. Dar da, astăzi mă vedeți cu părul ăsta așa pentru că am o mască în păr pe care intenționez să o țin toată ziua azi, să o țin până diseară. Am filmat deja clipul cu cum îmi îngrijesc eu părul și sincer să spun, nu știu când va apărea, pentru că tot am filmat clipuri și acum nu prea știu care cum să apară, totuși să aibă un sens între ele. De exemplu, la un moment dat săptămâna asta când filmez eu clipul, când o să-l vedeți voi deja, e de mult treaba, o să apară ce am mâncat în Gran Canaria și turul cazării de acolo, pentru că cumva am postat alte clipuri și clipul ăsta a rămas uitat. Și nu mai vreau să fac lucrul ăsta, pentru că în trecut am descoperit că aveam foarte multe clipuri filmate și pur și simplu uitam de ele. Astăzi am de gătit, vreau să fac lasagna. Am făcut și ceva cumpărături. De fapt, ieri am făcut cam multe cumpărături, probabil că o să le includ într-un clip, nu pe cele alimentare. Nu știu dacă să mai fac clipuri cu cumpărături alimentare, voi vedea. Da, zic să mă pun pe treabă, că deja văd că vorbesc mult și mi se pare că vorbesc mult și aiurea. Mă pun pe treabă. M-am apucat între timp de sosul pentru lasagna și am pus aici ceapă, morcov și un ardei capia. Pun ceapă mai multă pentru că nu știam eu de ce soțului meu ieșea lasagna mai bună decât a mea. După care am observat că el pune mai multă ceapă decât puneam eu. Eu puneam o ceapă, două acolo și după care puneam carnea. Acum am pus mai multă ceapă, o las la muia să se moaie bine, după care o să pun și carnea tocată. Bineînțeles că dimineața mea se desfășoară în bucătărie. M-am apucat de sosul ăsta de lasagna și trebuie să stau cu ochii pe carne. Acum am pus și carnea. Și beau un nectar de pere de la Santal. L-am găsit la magazinul polonez și tare, tare m-am bucurat că l-am găsit. Mie îmi place foarte tare nectarul de pere și cel de piersici. Întorc camera și vă arăt și vouă cum arată compoziția mea de lasagna acum. Cam așa arată acum după ce am pus și carnea. Amestec tot timpul în ea ca să nu se prindă de oală, pentru că dacă ceapa am făcut-o la foc mic, acum că am pus și carne, am dat focul mai mare pentru a rumeni puțin carnea așa. Carne, dacă va fi rumenită, sosul va avea un gust mai bun. Pun sare, piper, un cubuleț din acela de legume și praf de usturoi. La sfârșit o să pun și niște ierburi italiene, dar vă arăt. Între timp am schimbat și oala. Cam așa arată carnea cu legumele călite bine. Iar peste toată această compoziție o să adaug acest pasata de tomat, suc de tomate de la Lidl. Și cred că o să pun o sticlă și jumătate. Iar acum acest sos va fierbe pentru câteva ore bune. Am pus și sosul de tomate, acum totul este la foc mic și va sta aici pentru câteva ore, din când în când mai amestec în el pentru a nu se prinde. Se aude uscătorul de rufe, așa că nu cred că mă veți auzi, așa arată una dintre ele, cealaltă este în cuptor deja. Și nu cred că o să mai fac curând pentru că e mult de muncă și uitați-vă la dezastru din spatele meu, deci nu vreți să vă închipuiți ce dezastru am eu în spate acum.
mă pun să strâng toată nebunia. Prima tavă cu lasagna este gata și cam așa arată ea. Nu știu dacă puteți vedea și cum arată din laterale. Cea de două este mai micuță, dar mai adâncă, așa că sper eu că vom avea lasagna și pe mâine, pentru că la cât am muncit la asta, mâine nu mai vreau să gătesc. Am plecat să-l duc pe Ianis la antrenament și cu toate că nu îmi place să conduc pe distanțe lungi, în această perioadă a zilei îmi face plăcere să conduc, pentru că pur și simplu văd apusul soarelui și mai ales îmi face plăcere să conduc pentru că conduc prin zone cu foarte multă verdeață. De data aceasta am prins un apus absolut superb și chiar l-am rugat pe Ianis să îl filmeze. Bineînțeles că din mașină era puțin mai greu să filmez datorită copacilor de pe marginea drumului și tot ce se întâmpla în trafic. Dar la un moment dat chiar că a prins câteva imagini și aici le aveți. Deci pur și simplu eu ador apusurile de soare. Mă relaxează și de aceea nu evit să-l aduc la antrenament, chiar dacă nu îmi face plăcere să conduc pe distanțe lungi. L-am adus pe Ianis la antrenament și eu acum o să-mi iau agenda și să încerc să mai programez din clipurile care le am. Și bineînțeles, așa cum v-am obișnuit deja, atunci când stau și îl aștept pe el să iasă de la antrenament, încerc să mai editez. Împăr încă am masca, încă nu am spălat-o, o voi spăla de seară când voi ajunge acasă. În mod normal îmi pun masca așa doar când nu trebuie să ies din casă, dar acum am considerat că e cam același lucru pentru că practic am ieșit din casă în mașină și stau tot în mașină și l-aștept. Așa că noi ne auzim mai târziu. Bună dimineața! Bineînțeles că ieri când am vorbit cu voi, planurile mele erau altele, cel puțin planurile pe azi. Nu știu cum să vă țin să nu vă tremur. Cel puțin planurile pe azi stăteau în felul următor, să filmez câteva clipuri de dimineață. Ei bine, nu s-a întâmplat. Aseară am ajuns foarte târziu acasă. Am vrut să-mi spăl părul. Nu am mai reușit pentru că a trebuit să mâncăm, după care a intrat Ianis la duș, bineînțeles, fiind venit de la antrenamente. S-a făcut foarte târziu, eram foarte obosită, așa că m-am băgat la somn. I-am dus acum pe copii la școală, am băgat și vasele la spălat, trebuie să mai scot rufele din uscători și să mai bag ceva la spălat. După care mă bag la o baie, pentru că nu știu dacă se poate vedea, dar afară este atât de întunecos, este pur și simplu o vreme din aia ploioasă, posomorâtă, așa că o să mă bag la o baie relaxantă și după cu lumina asta n-am nicio șansă să filmez. O să văd ce să mai fac. Oricum, după amiază trebuie să mergem în oraș. Vreau să merg la Boots să-mi cumpăr gama aceea Vichy Nanoderm. Cred că o să arunc toate cosmeticele mele și o să rămân doar cu gama aceea, pentru că pur și simplu m-am săturat de situația asta. Așa că, da, o să încerc cu gama aceea să vedem cum merge cu ea. Trebuie să merg la bancă să-i deschid un cont lui Ianis și trebuie să duc ceasul lui Iri la reparat, pentru că atunci când am fost în vacanță l-a scăpat jos și și-a spart sticla. O să dureze foarte mult. Am mers la reprezentanță și ceasul trebuie trimis la reparat, costă 60 de lire să fie reparat și durează în jur la 25 de zile, deci vom vedea. Oricum sper eu să vă iau cu mine așa, să vă arăt cât de cât. Ne vedem mai târziu, eu mă bag la o baie. Nu știu dacă această parte să o mai pun în clipurile mele sau nu, pentru că practic așa începe orice dimineața a mea. Orice dimineața mea începe cu o cafea mare, o cafea în care pun două lingurițe de zahăr și mulți ar spune că două lingurițe de zahăr e mult. Ei bine, eu nu consider că e mult, ținând cont de faptul că
bea o cafea destul de mare, adică o cafea dublă în cană din aceea mare de ceai, să-i zic. Mulți ar bea ceai într-o ceașcă de aia. Eu am acum această ceașcă foarte frumoasă, pur și simplu o ador și mi este drag să îmi beau cafeaua din ea. Știu că am o abonată aici care tot timpul îmi spune că îi fac poftă cu cafeaua. Am ieșit afară să beau cafeaua și puf, plânge pe partea cealaltă a ușii. Și vreau să vă arăt, nu știu dacă v-am arătat că am făcut cușca pentru lemne. Nu știu dacă se-i spun cușcă sau cum să-i spun. Aceea este cușca pentru lemne, a făcut-o pe soțul meu și am făcut-o pentru a păstra înăuntru lemnele pentru șemineu, pentru a nu ploua pe ele. Eu zic că arată bine, nu, pentru că el când mi-a spus că va face o cușcă, mă gândeam cușcă cum va arăta, dar eu zic că nu arată rău în curte. Nu cred că v-am arătat, dar ieri am făcut și hot dog în foietaj. Au fost foarte mulți, cred că au fost 15, din care au mai rămas doar 3. Deci acesta este un fel de mâncare pe care eu evit să-l fac, pentru că nu te poți abține să nu mănânci. Bineînțeles, Puf, care vrea afară, dar noi nu vrem să-l mai lăsăm, pentru că se bate cu motanii, e zgriat tot și la ochi, la nas, săracul e vai de capul lui. Dar nu înțelege, el caută bătaie cu motanii și încercăm să-l ținem cât mai mult în casă. Între timp îmi fac și eu rutina de dimineață, rutină care pentru mine s-a schimbat foarte tare în ultimul timp. Și pentru că m-am spălat cu gelul de curățare înainte să-l duc pe Kevin la școală și deja au trecut 2 ore de atunci, mai folosesc niște șervețele umede de machiante și sunt șervețele pentru ten gras de la Primark. După care mi-aplic tonerul de la Vichy. Vă spuneam că de recent mi-am schimbat rutina de îngrijire și folosesc doar gama Vichy Nanoderm, iar ca gel de curățare folosesc gelul de curățare de la Jaya, pe care l-ați văzut în ultimul unboxing Notino pe care l-am făcut. După ce am aplicat tonerul, aplic și 3 pompițe din loțiunea, tot de la Vichy Nanoderm. Am uitat denumirea ei, sinceră să fiu, pentru că eu acum înregistrez cu voice-over. Aplic foarte bine și acea loțiune. Seara mai aplic o pastă pe zonele unde am coșuri ieșite sau care vor să iasă, unde simt eu că e dureros. Păi se putea să nu merg eu și la câteva cumpărături. Am fost cu Kevin, pentru că avea el ceva bănuți strânși și a mers cu el în oraș pentru că a vrut să-și cumpere un joc și a cumpărat un joc și a cumpărat un Lego. A mers și la bancă să văd cum îi pot deschide un cont bancar lui Ianis, pentru că are deja 16 ani. Și bineînțeles că am făcut și câteva cumpărături. Am intrat într-un magazin și aici am plăsuța. Zic eu că am luat câteva lucruri interesante și primul ar fi un calendar advent de la Airwick. Mă uit eu așa la el și nu-mi dau seama. Da, are 24 de lumânărele. Sunt lumânărele din acestea pastilă și sunt toate cu miros de iarnă. Super! Chiar mă gândesc dacă să țin eu acest calendar sau să îl includ într-un giveaway. Mă mai gândesc, mi-a plăcut tare mult, a costat 5,90 lire. După care am găsit o sticlă de confort, adică în România e Cocolino, cu miros de flori de măr. Am fost încântată de idee, plus că a avut un preț bun, a costat 2,90 lire. Și e unul de 2 litri. Și da, vreau să spun că miroase tare bine. Chiar miroase foarte bine. Vom vedea cum e.
Tot pentru casă am mai luat și acest DAC. Sunt siringi din acelea care lasă cerculețul acela pe vasul de toaletă. Și la fel m-a încântat aroma. Am văzut că în magazinul acesta aduc foarte multe arome care în mod normal nu se găsesc. Nu știu de unde le aduc, nu știu cum fac ei, dar aduc tot felul de arome care în mod normal nu se găsesc. Am fost la Home Bargain. De asemenea, am găsit plicuri cu cafea. E cafea naturală, dar e pusă într-un plic, la fel cum sunt plicurile acelea de ceai. Acesta a costat 2 lire, e un preț foarte bun pentru plicurile acestea de cafea, pentru că eu de obicei dau 4-5 lire pe ele. Deci pur și simplu pui plicul cu torni apă fierbinte și în 3-4 minute totul este gata. În schimb, nu văd pe nicăieri. A, 18 și eu dau 4-5 lire, rar dacă găsesc la 3 lire, cu 10 plicuri de cafea. Aceasta are 18 și a costat 2 lire sau 3 lire. Chiar nu mai știu. După care am luat un pachet de șervețele umede pentru că îmi trebuiesc în mașină și chiar o să le las aici să le am la îndemână. Am luat și ceva machiaj, că de ce nu? Am găsit două palete de la Wet n Wild. Așa arată ele. O să le și scot din aceste țiple. Una cred că o să păstrez eu și una va merge la giveaway-ul de 1000 de abonați pe care îl plănuiesc în curând. Așa arată ele. Au culori asemănătoare, cred că cea de sus e chiar asemănătoare, după care maro una oare mai închis, una mai deschis. O șampanie rozalie, așa, și asta chiar are un roz. Am găsit și niște dulciuri interesante, și anume Kit Kat White, Kit Kat Twist, Twist White, cu ciocolată albă. Chiar sunt curioasă să îl încerc. De fapt, l-am mai încercat odată și mi-aduc aminte că e bun. Și Kit Kat, că de ce am pronunțat mai devreme Kit Kat, Kit Kat Zebra, cu ciocolată neagră și ciocolată albă. Mi s-au părut tare interesante și le-am cumpărat. Și bineînțeles că am cumpărat două pachete de Oreo și un Oreo care are pachetele așa individuale pentru a-i pune lui Kevin la pachetel. Și bineînțeles că un pachetel a fugit de aici, că de ce nu? Kevin a văzut că am cumpărat Oreo, așa că eu mă duc să iau copiii. Am reușit de am filmat un clip și acum mai plănuiesc unul, dar nu știu dacă mai am timp. Cred că mi-am pus prea multe task-uri astăzi. Am făcut curățenie, am și filmat. Am făcut mâncare, am și filmat. Am filmat și clipul cu cumpărături. Și da, cred că în mare mi-am făcut task-urile, dar nu știu de ce. Simt așa o presiune, simt că ar trebui să fac mai mult, să fac mai mult. Ori pun eu singură o astfel de presiune pe mine. Eu mă duc să-mi termin cafeaua pentru că nici până la ora asta nu mi-am terminat-o, este ora 2 și în curând va trebui să plec după Kevin. Mi-aș fi dorit eu să mai filmez un clip între, dar na, n-avem cum. Ne vedem mai târziu. Între timp m-am făcut și ciorbiță, am pus ceva verdeață uscată, este ciorbiță de perișoare. Și da, zic eu că mi-am îndeplinit task-urile pe azi, ba chiar mai multe task-uri decât aveam în plan. Asta chiar dacă aveam impresia la început că nu prea am făcut prea multe azi, dar zic eu că am făcut. Vreți să vă arăt cam cum arată camera mea după ce filmez un clip? Ei bine, cam așa arată. Trebuie să mă pun să strâng toată nebunia asta de aici. Am filmat un clip în care vă arătam ce am mai cumpărat în ultima perioadă și am cumpărat două bijuterii, produse de skincare și, bineînțeles, produse din Lidl. Mă pun să strâng nebunia asta pentru că am doar 20 de minute la dispoziție până ies copiii de la școală și trebuie să merg după ei.
Pentru că tot trebuie să mă demachez, vroiam să și filmez un clip în care să testez acele dischete demachiante pe care le-am luat din Lidl, dischete demachiante reutilizabile. Păi, nu le găsesc pe nicăieri. Până la urmă m-am și uitat în daily vlog-uri să văd dacă chiar le-am cumpărat sau doar am rămas cu impresia că le-am cumpărat. Și da, le-am cumpărat pentru că le-am găsit în daily vlog. Nu știu unde le-am pus. Blind. Dacă o să reușesc să le găsesc, o să filmez și clipul acela. Dacă nu, aia e. Bună dimineața! Bineînțeles, cu cafeluța mea afară. Puf plânge în casă. Prea și el afară, dar cred că v-am mai spus situația lui. Scuze. În dimineața asta soțul meu a dus copiii la școală și eu pur și simplu stau afară și îmi servurez cafeaua la ciripitul păsărelelor. Am și eu o dimineață în care nu mai trebuie să fug la școală cu copiii. Da, îmi termin cafeaua și intru în casă, vom vedea ce o mai face. Ieri am făcut plăcintă cu iaurt. Îmi doream de mult să fac plăcintă cu iaurt. Am făcut-o doar cu foi de plăcinte și o umplutură cu iaurt. Așa că astăzi mi-am pus o felie și cam asta voi mânca eu în dimineața aceasta. Mie îmi place foarte tare plăcinta cu brânză, dar în special cea cu iaurt mi se pare un pic mai fină decât cea cu brânză. Umplutura am făcut-o simplu, o găletușă de 1 kg de iaurt, 7 ouă, o căniță de zahăr, dar a fost o căniță mică și pur și simplu zahăr vanilat, vanilie, rom, ce mai vreți voi să puneți. Puteți să puneți și stafide, dar mie nu îmi plac neapărat stafidele. Între timp am filmat și colecția mea de lumânări parfumate. O să întorc camera și să vă arăt nebunia ce a rămas în urmă. Cam așa arată camera după ce am filmat clipul cu colecția mea de lumânări parfumate. Și mă gândeam eu că ar fi bine să închei acest vlog aici, pentru că nu vom mai face nimic interesant azi, adică nu ca și făcut în ultimele zile, dar totuși. Voi merge după copii, mă pun să strâng nebunia de pe aici și cam atât, plus că clipul a depășit deja 20 de minute și nu cred că clipurile astea așa foarte lungi sunt foarte vizionate, cu toate că am și excepții. Nu uita să dai un like acestui clip dacă ți-a plăcut, nu uita să apeși butonul de subscribe dacă nu ai făcut-o încă, iar noi ne vedem la următorul clip. Pupici!